viața noastră noi pe tine te mărim, căci pricepi firea ta pe cruce, noi voioși trăim. Ne-ai dat în dar iertarea pentru vina ce-o purtăm, de aceea îți cântăm. Aleluia, glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, Părintelui Ceresc. Din clipa când în viața noastră pacea ai intrat, cântăm într-un angelului ce ne-a răscumpărat. A lui să fie slava ce în veci va triumfa, de acum și pururea. Aleluia, glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, Părintelui Ceresc. Iisuse, când din nou în slavă te vei arăta, acei ce-au biruit prin jertfa ta s-or bucura. Înconjurați de strălucire, noi îți vom cânta și slavă îți vom da. Să cântăm cu toții. Glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, Părintelui Ceresc. Aleluia, glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, Părintelui Ceresc. Vă invit să ne ridicăm. Citim și în seara aceasta un text. Dacă aseară am văzut că Domnul Iisus este cel mai mare și cel mai bun doctor, în seara aceasta vom vedea că Domnul Iisus este cel mai mare și cel mai bun învățător. Iată ce spune El în finalul predicii de pe munte. Nu oricine mă zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci Cel ce face voia Tatălui meu, care este în ceruri. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi numele Tău, n-am scos noi draci numele Tău și n-am făcut noi multe minuni în numele Tău? Atunci le voi spune curat, niciodată nu v-am cunoscut. Depărtați-vă de mine, voi toți care lucrați fără de lege. De aceea, pe oricine aude aceste cuvinte ale mele și le face, îl voi asemăna cu un om cu judecată care și-a zidit casa pe stâncă. A dat ploaie, a venit șuvoaile, au suflat vânturile și au bătut în casa aceea, dar ea nu s-a prăbușit, pentru că avea temelia zidită pe stâncă. Însă oricine aude aceste cuvinte ale mele și nu le face, va fi asemănat cu un om nechibzuit, care și-a zidit casa pe nisip. A dat ploaia, au venit șuvoaiele, au suflat vânturile și au izbit în casa aceea. Ea s-a prăbușit și prăbușirea a fost mare.
După ce a sfârșit Iisus cuvântările acestea, noroadele au rămas uimite de învățătura Lui. Căci El învăța ca unul care are putere, nu cum învățau cărturarii lor. Amin. Amin. Avem nevoie să învățăm tot timpul, să cunoaștem, să auzim. Domnul Iisus Hristos este Cel care ne învață adevărul despre Dumnezeu, despre sine, Evanghelia mântuirii noastre. Ne închinăm înaintea Lui și îl binecuvântăm. Tată bun din cerul, te lăudăm și îți mulțumim pentru Domnul Iisus. Și în numele Lui venim înaintea Ta. Te binecuvântăm și îți mulțumim că nimeni n-a învățat vreodată ca și Tine. Mulțumim pentru învățătura pe care o avem în Scriptură. Te binecuvântăm pentru adevărul Tău pe care ni l-ai revelat. Altfel n-am fi putut să Te cunoaștem. N-am fi putut cunoaște calea mântuirii. N-am fi știut care este rostul și scopul vieții noastre pe pământul acesta. Îți mulțumim pentru învățăturile Tale. Te rog ca Tu să ne primești și în seara aceasta. Și vrem, Doamne, să fim deschiși, să putem înțelege adevărul Tău, să putem înțelege dragostea Ta, dar și sfințenia Ta, felul în care Tu ne-ai salvat prin Domnul Iisus Hristos. Te rog să ne binecuvântezi. Mulțumim pentru frații care cântă. Te rog, Doamne, să le dai putere și har și fă ca vocile lor să aducă laudă numelui Tău și prin cântare și conținut și vers, noi să înțelegem lucrurile minunate pe care Tu ni le-ai dat. Mă rog să binecuvântez pe frați și surori care sunt aici prezenți, întărește-ne în credință. Te rog să binecuvântez pe prieteni, pe cei care au venit invitați și sunt aici să asculte Evanghelia. Doamne, Te rog, prin Duhul Sfânt, deschide-le inima și ajută să înțeleagă, să o primească, să fie mântuiți. Amin. Mă rog să binecuvântez și pe fratele Nelu Zaharia. Mulțumim pentru el, te rugăm să-i dai putere, sănătate și har și să-l folosești în destărirea cuvântului. Amin. Pentru toate te lăudăm și îți mulțumim în numele drag al Domnului Iisus. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Vă spunem bun venit și în seara aceasta, în grupul acesta. Ne bucurăm pentru toți care ați ajuns. Domnul să ne binecuvânteze. Salutăm în mijlocul nostru grupul acesta minunat de frați care au venit. Am luat legătura cu fratele Nelu Moț și prin el, desigur, cu tot grupul. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Fiți bineveniți și Domnul să vă dea mult har. Mulțumim că răspundeți pozitiv, afirmativ, tot timpul și deja pentru noi, ca biserică, este o binecuvântare să fiți an după an împreună cu noi. Domnul să vă răsplătească. Mulțumim și salutăm în mijlocul nostru pe fratele păstor, fratele Nelu Zaharia. Domnul să vă binecuvânteze, fiți binevenit și Domnul să vă dea har în predicare cuvântului lui Dumnezeu. Dacă vă aduceți aminte, fratele Nelu a făcut aici un botez, fratele Manu a fost botezat de dumneavoastră. Așa. Și există o legătură între biserică și dumneavoastră. Mai de mult ați mai fost, acum în ultima perioadă nu, dar ne bucurăm că sunteți împreună cu noi. Haideți acum să fim mai deschisă, să ascultăm un grup de cântări pe care frații îl aduc. Acolo unde cântările se cunosc și doriți să cântați, putem să cântăm cu toții, să aducem laudă Domnului. Ținem cont și de melodie și de versuri. Și Domnul să fie slăvit. Amin. Ce părtășie, ce bucurie, când mă las pe brațul Domnului. Ce fericire, pace-mi dă mie, când mă las pe brațul Domnului. Eu sunt scutit prin
De ce să mă tem, ce să mă fricec, când mă las pe brațul Domnului? Domnului aproape am pace dulce, când mă las pe brațul Domnului. Eu sus cu crit prin grația Părintelui. Eu sus cu crit când mă las pe brațul Domnului. Ai plătit un preț când ai viață, să trăiesc prin harul sfântuit. N-am cuvinte, Doamne, să pot spune cât de drag îmi ești și-s fericit. Numele e scris în cartea vieții și doresc, Iisus, cu orice preț să rămân statornic în credință, să te laud și să te slăvesc. Voia ta, nu voia mea, să se facă, Doamne, în viața mea, să trăiesc cum Tu dorești, o Domnul meu. Toată roada Duhului Tău Sfânt, zi de zi s-o am pe acest pământ, lumină să răspândesc mereu în jurul meu. Pacea ta ce trece orice lucru, cunoștința întregului pământ, s-o reveși în inimă, stăpâne. Orice-ar fi, să pot mereu să-ți cânt. Numele e scris în cartea vieții și doresc, Iisus, orice preț să rămân statornic în credință, să te laud și să te slăvesc. Voia ta, nu voia mea, să se facă, Doamne, în viața mea, să trăiesc cum Tu dorești, o Domnul meu. Toată roada Duhului Tău Sfânt, zi de zi s-o am pe acest pământ, lumină să răspândesc mereu în jurul meu. Voia Ta, nu voia mea, să se facă, Doamne,
pot trăi ca tine, să pot vorbi așa, ca toți să vadă în toate că sunt lucrarea ta. Ca toți să vadă în toate că sunt lucrarea ta. Cuvântul tău cel veșnic, puterea lui de jar, să crească în mine rodul îmbogocit prin har, să satur ca și tine pe cei flămânzi și goi, și să le arăt frumusețea cărării vieții noi, și să le arăt frumusețea cărării vieții noi. Cuvântul tău de soare să pot înălța deplin la cei ce în întuneric se zbat strobiți în chin. Să fiu așa ca tine, cuvântul întrupat, spre slava ta eternă, mai sfânt și adevărat. Spre slava ta eternă, mai sfânt și adevărat. Amin. Oare de ce îl slăvim noi pe Dumnezeu așa de mult? Din textul care l-am auzit astă seară, am fost îndemnat să zidim pe stâncă. Și stânca e Dumnezeu. Am fost îndemnați prin cânt să slujim adevărul. Adevărul e ca stânca. Nu alunecă ca un noroi sau ca o mlaștină. Aș vrea așa de mult să ne punem toată încrederea pe această stâncă care este Dumnezeu și de aceea îi cântăm slava ta, o cânt, Iisuse, pentru că m-ai mântuit. Amin.
slăvit El divin, acum și în veșnicie. Amin. Amin. Domnul Iisus Hristos este doctorul cel mai mare și cel mai bun. Am văzut aseară că El poate să vindece doar prin cuvânt, fără a folosi medicamente sau orice altă intervenție. Domnul Iisus Hristos este cel mai mare și cel mai bun învățător. În vremea noastră a ieșit ceea ce se numește AI, ChatGPT, inteligență artificială. Și majoritatea, sau mare parte dintre oameni, au o întrebare, au o problemă, pun acolo și caută un răspuns. Dar este o inteligență artificială. Este preluat din ceea ce e pe internet, este un cuvânt care nu are viață, pe când Domnul Iisus Hristos este cuvântul în persoană. Domnul Iisus Hristos are înțelesul cuvântului. Domnul Iisus Hristos, când a comunicat, când a spus adevărul. Ceea ce este în lumea noastră, din pricina faptului că omul este căzut, e o încercare de a căuta adevărul. Și unii cred că l-au, unii cred într-un fel, alții într-un alt fel. Dar adevărul absolut, fără greșeală, standard, sigur, stâncă, este adevărul lui Dumnezeu, este cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu însuși și Domnul Iisus Hristos însuși. De aceea, Domnul Iisus este învățătorul cel mai mare și cel mai bun. Noi avem nevoie să fim învățați, mai ales în area aceasta spirituală, a relației cu Dumnezeu. Sunt tot felul de idei, tot felul de încercări a omului de a defini viața pe Dumnezeu sau alții nici nu numesc pe Dumnezeu și cred că au ceva. Dar suntem chemați să-L cunoaștem pe Dumnezeu și îl putem cunoaște prin cuvânt, prin Domnul Iisus. El este un învățător care învață cu putere. La acest cuvânt pe care îl auzim noi, sau pe care îl citim noi în Biblie, sau care se predică, suntem chemați să ne supunem, să-L acceptăm, să-L credem, să ne conformăm, să ne formăm viața, să lăsăm viața să curgă după acest adevăr. Pentru că atunci suntem în siguranță. Altfel, nu timp. Suntem pe nisip. Ar dori să venim înaintea lui Dumnezeu, dar cu inima deschisă și chiar să spunem din lăuntrul nostru, aș vrea să cunosc adevărul, aș vrea să te cunosc mai mult. Și, dragi frați și surori, poate că noi credem că deja îl cunoaștem pe Dumnezeu suficient. Pentru că am crezut în Domnul Iisus. Și este bine că am crezut în Domnul Iisus. Dar tot timpul, toată viața cât trăim, avem nevoie să-L cunoaștem pe Dumnezeu și apoi, pentru veșnicie, atunci de-abia îl vom cunoaște așa cum este. E nevoie de această deschidere tot timpul. Și de aceea aș vrea ca în rugăciune să ne deschidem inima și să rugăm ca Dumnezeu să ne vorbească și în seara aceasta, prin Duhul Sfânt, prin Cuvântul Sfânt și Cuvântul Lui să aibă viață, să fie viu și lucrător în ființele noastre. Vă invit să ne ridicăm și prin fratele Titus și sora Rodica ne vom ruga lui Dumnezeu și cerem ca Dumnezeu să dea binecuvântare și har în Cuvântul Lui și pentru seara aceasta. Tată din cer, venim în această seară în numele Domnului Iisus Hristos, în acest local de închinare și te rugăm, Doamne, să ne binecuvântezi cu prezența Ta. Amin. Vrea, Doamne, ca și în continuare cuvântul Tău să fie predicat cu putere. Amin. Vrea, Doamne, să ne dai o inimă deschisă, să începe și apoi să trăim la viața noastră de zi cu zi. Doamne, dă-ne o credință veritabilă ca să te putem recunoaște pe Tine ca Mântuitor și Domnul nostru personal.
Amin. Amin. Ne închinăm înaintea ta, Tată din cer, și mulțumim pentru că ești un Dumnezeu mare și sfânt. Minunate sunt lucrările tale, Doamne. Să mulțumim că bunătatea ta ne îndeamnă la pocăință. Mulțumim. Și ajută-ne pe fiecare dintre noi să ne smerim și să ne pocăim la picioarele tale. Amin. Ajută-ne, Doamne, să te cunoaștem mai mult. Ajută-ne, Doamne, să ne mărești credința. Amin. Te rog, Doamne, să te bucuri de toți acei care suferă, trupește, să te atingi de ei și să le dai sănătate. Iar cei care suferă, sufletește, Doamne, întărește, Doamne, și vindecă-i sufletește. Și ajută-ne, Doamne, să înțelegem cuvântul Tău în această seară și să trăim în viața noastră. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile și să rămânem cu inima deschisă în continuare, să ascultăm și să ne zidim prin cântarea care va fi cântată. O suflet ce ești în păcat, la Domnul să alegi, căci vei putea să fii salvat, cuvântul doar să-l crezi. Doar să crezi acum în Iisus, doar să crezi acum. El te va salva pe tine, El te va salva. Pe crucea dat El sângele ca cei ce sunt pătați să-și spele azi păcatele, să fie toți curați. Doar să crezi acum în Iisus, doar să crezi
Cel mai frumos ești dintre oameni, pe-a tale buze curge harul, ești minunat, ești minunat, Iisus, Iisus, ești cel mai minunat. Vitează rom neprihănit, cu adevărul împodobit, strălucitor, strălucitor, prin dreapta ta rămâi învingător. Aloia, Asia și Smirna, parfumul slavei răspândește. Tu ești iubit, tu ești iubit, Iisus, Iisus, pe drept tu ești iubit, cont de lemn de bucurii, ești uns de Tatăl din veșnicii, încununat, încununat, al păcii Domn, al slavei Împărat. Mireasa ta, împodobită, în casa ta, frumos gătită, cu aur scump, cu aur scump, trecut prin foc,
Dacă aș fi stăpân pe lumea întreagă și pe Domnul dacă n-aș avea, toate lucrurile trecătoare, fericirea-n viață nu mi-ar da. Pot avea orice, dar fără Domnul paguba e tot câștigul meu. Nu-s aici plăceri să poată întrege, fericirea-i lângă Dumnezeu. Pot avea un nume plin de faimă, bogății ca nimeni pe pământ, dacă n-am nădejdea altor țărmuri. Toate sunt aici ca pleava în vânt. Ce câștig ar fi să-L pierd pe Domnul, ce-a dus crucea grea în locul meu. Poate oare da pământul pacea, și-o găsesc doar lângă Dumnezeu. Ce tristețe fără Salvatorul, prin atâtea grele încercări, și ce întunecime în veșnicie, plânsete și amare remușcări. Și de ce să stau fără salvare, când salvarea El mi-o dă în dar? Lângă El e atâta bucurie, fericirea întreagă nu mi-a dat. Câtă fericire-i lângă Domnul, ce duios balzam vindecător, El păcatul șterge fără urmă și durerea lină răbdător. Dacă l-am pe Iisus, doar pe Iisus, pot sărac să fiu disprețuit. El e slava mea, Mântuitorul, sunt cu El bogat și fericit. Amin. Toți ne căutăm fericirea pe acest pământ. Și așa cum a spus cântarea, fără Dumnezeu nu reușim să o găsim. Dumnezeu este Cel care ne învață să zidim pe stâncă. Și așa de mult îmi place ce spune poetul cântării pe care vreau să o cânt acum: orice ar veni să nu te temi, Domnul te va păzi. Dacă ai învățat lecția, altfel sunt numai cuvinte. Dacă ne încredem în Dumnezeu, orice ar veni, putem să nu ne temem, fiindcă El ne va păzi.
El este Cel care ne ocrotește în toate. Tema, tot ceea ce s-a petrecut aici, prin cântare sau cuvânt rugăciune, este legată de Domnul Iisus Hristos. Este legată de Mântuitorul nostru. Este legat de acela unic care a venit din slăvile cerești pe pământ, a trăit o viață ca noi. Dumnezeu, om, în același timp. A purtat păcatele noastre, a murit în locul nostru, a fost îngropat, a înviat, s-a înălțat la cer și este singurul mijlocitor la Dumnezeu Tatăl. Și numai prin El putem să ne împăcăm cu Dumnezeu, să venim la Dumnezeu, să avem pace, să avem viață, să trăim pentru veșnicie. Dumnezeu să ne binecuvânteze și toți să avem această inimă deschisă și credință în Domnul Iisus Hristos. Urmează acum să ascultăm vestirea Cuvântului lui Dumnezeu. Ne bucurăm pentru fratele meu Zaharia. Vă invit, fratele meu, să citiți Cuvântul lui Dumnezeu, ne ridicăm în picioare, iar după aceea, cu inima deschisă, vom asculta predicarea Cuvântului. Citim împreună în această seară Cuvântul Domnului, în Evanghelia după Ioan, la capitolul 1, versetul 1 la versetul 14 inclusiv, pagina 1025 în Sfânta Scriptură. Evanghelia după Ioan, la capitolul 1, versetul 1 la versetul 14. La început era Cuvântul și Cuvântul era cu Dumnezeu și Cuvântul era Dumnezeu. El era la început cu Dumnezeu. Toate lucrurile au fost făcute prin El și nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. În El era viața și viața era lumina oamenilor. Lumina luminează în întuneric și întunericul n-a biruit-o. A venit un om trimis de Dumnezeu, numele lui era Ioan. El a venit ca martor ca să mărturisească despre lumină, pentru ca toți să creadă prin El. Nu era El lumina, ci El a venit ca să mărturisească despre lumină. Lumina aceasta era adevărata lumină care luminează pe orice om venind în lume. El era în lume și lumea a fost făcută prin El, dar lumea nu L-a cunoscut. A venit la ai Săi și ai Săi nu L-au primit. Dar tuturor celor ce L-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, i-a dat dreptul să se facă copii al lui Dumnezeu, născuți nu din sânge, nici din voia firilor, nici din voia vreunui om, ci din Dumnezeu. Haideți versetul 14 să-l rostim cu toții. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. Și noi am privit slava Lui, o slavă întocmai ca slava singurului născut din Tatăl. Amin. Vă rog să vă reașezați. Spunem din toată inima, mărit, binecuvântat și slăvit să fie Domnul. Amin. Amin. Nu mă gândeam până ieri, în ceva vreme, că în seara aceasta voi fi cu dumneavoastră. M-am rugat pentru Cristian care mi-a spus că trebuie să predice în seara aceasta la dumneavoastră, dar uneori mai apar și neputințe chiar și la cei mai tineri, din punct de vedere fizic. Ne rugăm ca Domnul care este medic suprem să vindece toate neputințele noastre. Poate că unii vom zice, Tatăl lui Crist a venit în locul lui. Eu am venit în locul meu să predic și mă bucur ori de câte ori sunt chemat să predic Evanghelia. Sigur, au trecut mai mulți ani de când am fost la dumneavoastră, dar în anii trecuți, mi-amintesc, știu că fratele Petrică Costi am ținea evidența, am vizitat poate în județul nostru peste de vreo 800 de ori bisericile Domnului. Și mă bucur să aflu și aici că am fost și la botez și la alte evenimente. Mă bucur de asemenea și spuneam fratelui Nelu că parcă biserica a întinerit aici de când nu am fost eu. Dar și noi, cei care suntem cu părul alb, întinerim ca vulturii.
pentru că ne încredem în Domnul, slăvit să fie El. Amin. În urmă cu vreo 12 zile, frate Neluțu, frate Gigi, noi eram undeva în Basarabia, în Republica Moldova, la o seară de evangelizare. Nu era timpul așa frumos, era ploi torențiale, s-a transformat în laboviță, în soare, dar Domnul ne-a binecuvântat acea seară minunată. Cred că și în seara aceasta, cei care suntem aici, am făcut cea mai frumoasă alegere. Am venit la predicarea Cuvântului lui Dumnezeu. Regretăm de multe ori că noi tânjim prea mult după lumea aceasta și după lucrurile acestei lumi. Și de multe ori nu știm să ne mulțumim cu ceea ce Domnul ne-a dat. Dar vreau să vă spun deschis că credincioșii Domnului trebuie să se mulțumească cu ceea ce le-a dat Domnul. Dacă nu ne vom mulțumi cu ce ne-a dat Domnul până acum, să nu mai așteptăm alte binecuvântări, ci să rămânem în binecuvântarea pe care ne-a dat-o Domnul. Vă felicit că ați ales să fiți la o seară de evangelizare și vreau să vă spun de la început că în seara aceasta noi trebuie să facem cea mai înțeleaptă alegere. Cei care am trecut de partea Domnului, să rămânem tari până la capăt și să spunem din toată inima, în ciuda împotrivirilor, nimeni și nimic nu vom fi în stare să ne despartă de dragostea Lui, Dumnezeu care a fost urnată prin Duhul Sfânt în inimile noastre. Iar dacă sunt aici suflete care încă nu l-au ales pe Domnul, în seara aceasta vă îndemnăm și sunt sigur că Duhul Sfânt va deschide inima și va așeza Evanghelia Împărăției în inimile noastre, cuvânt care are putere să transforme fiecare inimă. Mă bucur la anii ăștia să predic Evanghelia. În data de 19 iulie 2021, 9 ore și ceva, am fost pe masa de operație pe cor deschis, 2 bypass-uri, înainte de operația pe cor deschis, la carotidă 90 era înfundată, stent, undeva la o altă arteră, alt stent, și am făcut o promisiune Domnului în dimineața în care trebuia să intru în sala de operație. Eram la etajul 2 la Pădurea Verde, era luni dimineața, nu era voie ca familia să intre în salon. De la etajul 2 vorbeam cu soția și cu Cristi, care erau în curte, și a venit medicul anestezist și a spus, domnul Zaharia, înainte de a merge în sală, trebuie să vorbim. Și am vorbit cu dânsul, a plecat, m-am rugat și am spus, Doamne, nu am nicio frică, viața mea este în mâna Ta. Dacă mai dai viață, ajută-mă să rămân copilul Tău. Dacă sunt persoane pe care le-am supărat, fie că e vorba de familie lăgită, frați cu care am avut întâlniri, te rog, Doamne, acolo unde sunt, dacă eu nu știu de ei și nu mi-am cerut iertare, Doamne, fă să mă ierte. Și sigur, motorul acesta care pulsează sângele în organism s-a oprit de 2 ori. Dar Dumnezeu a spus să mai bată. Când am venit la câteva zile acasă cu familia, spuneam Marius, băiatul cel mai mic, Cristi, spuneam la tata prin ce a trecut și am spus printr-o operație destul de grea. Medicul care m-a operat, într-adevăr, mi-a spus, vreau să-i mulțumesc că sunt din nou în salonul meu, și medicul spunea, nu, să-i mulțumești Dumnezeu, că mai are de lucru cu dumneavoastră și să mai da viață. Așa că, frații mei, fiecare zi pe care o avem e un dar de la Domnul. Poate pentru unii dintre noi a fost o zi mai grea, alergări, familie tinere cu copilașii, loc de muncă, noi bunicii cu nepoței, alergări, servicii și așa mai departe. Dar iată-ne în seara aceasta aici și revin. Fiecare dintre noi avem nevoie de Iisus. Amin? Amin. Fiecare dintre noi suntem păcătoși. Mă-aduc aminte și îmi amintesc de multe ori cântarea asta de la Ostea Domnului. Păcătos ca mine nu-i, Iisuse Domnul meu,
pe fața pământului ticălos și rău. Trebuie să recunoaștem că toți suntem păcătoși, lipsiți de slava lui Dumnezeu. Deci, avem nevoie de Iisus Hristos. Și în seara aceasta roagă-te acolo unde ești pe bancă: Doamne, ajută-mă să te primesc în inima mea. Doamne, vreau să domnești și să fii stăpânul vieții mele. Se pune întrebarea: de ce este necesar să-L primim pe Domnul Iisus? Biblia ne spune că noi trebuie să-L primim pe Domnul Iisus pentru că El a venit la noi. A venit la ai Săi și ai Săi nu L-au primit. Pe primul plan, ai Săi este poporul evreu, care L-a respins pe Domnul. Domnul Iisus Hristos a venit pentru fiecare dintre noi. Citeam cu mulți ani în urmă, mai mulți teologi s-au întâlnit la o discuție, la o masă rotundă și puneau întrebări. Și unul a pus întrebarea: de ce a venit Domnul Iisus? Pentru cei păcătoși. Și cel care a pus întrebarea: cred, dacă numai eu eram în lumea aceasta, Iisus Hristos ar fi venit pentru mine, că sunt păcătos. Noi suntem creați de Dumnezeu și Dumnezeu ne-a creat să ne aibă cu sine. Dar noi suntem ființe libere și am ales șoapta celui rău. Și prin păcat suntem înstrăinați de Dumnezeu. Noi trebuie să-L primim pe Domnul Iisus pentru că El a venit la noi. Mi-aduc aminte de o situație în satul în care am crescut. În timpul celui de-al doilea război mondial, un tânăr, comuna mea este între Baia Mare și Zalău, un tânăr care era la liceu în Zalău, a fost dus la București. Bucureștiul a fost ocupat de armata germană și tânărul acesta a fost luat prizonier. Tânăr de liceu, băiat de liceu, în floarea vârstei, singur la părinți. Toată viața părinții au plâns. Între timp s-au întors la Domnul, nu aveau pe nimeni. Știu că eu cu frații mei mergeam mereu seara, mai ales iarna, spuneam poezii, cântam, citeam din Biblie și era așa o atmosferă frumoasă. Sora, mama acestui tânăr, și la șorțul de la bucătărie avea poza lui Emil, îl chema, în haina de lucru, în haina de sărbătoare. Venea la biserică și stătea de multe ori înainte și se uita la noi și scotea poza și spunea: așa a fost copilul meu când a plecat și nu l-am mai văzut. Nu a știut nimic de el 25 de ani. Fiind foarte bună bucătăreasă sora și avea o casă bine pusă la punct, știți care a prins perioada aceea când s-a făcut colectivizarea, se țină pe oameni împreună, făceau banchete, veneau activiști de partid, la școală se întâlneau și sora respectivă, în casa dânșilor era un fel de, cum se zice, un mini-hotel. Acolo veneau activiști de partid, mâncau, altă dată dormeau. Nu erau condițiile de acum la bucătărie, nu era nici butelie, făceau cu lemne. Și într-o seară de noiembrie, erau vreo doi activiști la școală, sora, fratele era de acum bolnav cu cancer, sora se trudea să facă mâncare, nu ardea bine soba și s-aude o bătaie. Acolo nu se închidea ușile nici noaptea. Așa a fost în vremea aceea. Seara, aveți un loc și pentru mine? Sora s-a uitat, Domnule, nu te supăra, domnii ăștia de la Baia Mare sunt la școală, nu mi-ar de bine soba, trebuie să termin cu mâncarea, soțul e bolnav, trebuie să mă ocup și de el. Nu am loc, nu te supăra, nu am loc. Știți cine a fost? Băiatul. A ieșit băiatul afară, s-a uitat ce și-a mai dus el la minte și a fost, când a fost copil, era noapte, de noiembrie, tuneric, ploaia aceea măruntă, și a venit din nou în casă. Totuși, nu aveți un loc și pentru mine?
Și atunci s-a uitat, l-a măsurat pe domnul acesta care a bătut la ușă și a spus, domnule, o să vorbesc cu vecinii. Nu pleca din casa mea. Și atunci, băiatul acesta a intrat în discuții. Cum vă descurcați? Unde vi-s copiii? Și știți ce a făcut sora? A scos poza și a spus, aici e băiatul meu. Atunci, lacrima amândoi, el a spus, mama, eu sunt de bine. Vreau să vă spun că în seara aceea, și mame cu copii de câteva săptămâni a mers între vechi, dar nu la un mort. Și vreau să vă spun că sora, până a închis ochii, a murit în America, fiindcă el a venit din America și a dus acolo. Până a închis ochii, îmi spuneau și frații din Florida, unde a fost înmormântată, a regretat seara aceea, când a venit copilul ei și a spus, nu am loc. Mi-aduc aminte de minunatul cor cu care umblam cu fratele Liviu ăla. Cred că au fost 100 și ceva, 130, 150 de coriști bărbătești. Cântau frumoasa cântare. Nu ai tu loc în inimă pe Iisus ca să-L primești? Iisus Hristos a dezbrăcat gloria și slava și a venit să mă caute pe mine și să te caute pe dumneata. Da, e necesar să-L primim pe Domnul Iisus, pentru că El a venit să rezolve problema mântuirii noastre. A venit la ai săi nu L-au primit. În casa lui Zacheu, Domnul Iisus a spus, am venit să caut și să mântuiesc tot ce era pierdut. E necesar să-L primim pe Domnul Iisus, pentru că numai prin Iisus Hristos suntem din nou reabilitați și avem harul să devenim copii al lui Dumnezeu. Noi suntem creați de Dumnezeu, dar prin păcat ne-am descalificat de a fi copii al lui Dumnezeu. E necesar să ne întoarcem la Domnul și să devenim copiii Lui. Apostolii Domnului predicau cu autoritate, în nimeni altul nu este mântuire, că nu s-a dat sub ceruri un alt nume în care oamenii trebuie să fie mântuiți. Iisus Hristos este pacea noastră. El a despărțit, a dat la o parte zidul care ne despărțea de Tatăl, zidul de păcate. Prin crucea Lui de la Golgota noi avem intrare slobodă la Tatăl. E necesar să-L primim pe Domnul Iisus. Dar să știți că foarte mulți, spuneam vreme, am timp. Citeam o fabulă și o spuneam prin adunările Domnului când eram adolescent. Spunea fabula respectivă că o fetiță, în luna mai, când încep florile să crească, a ieșit din comună să culeagă un buchet de flori la mămica ei, care era bolnavă pe palmă. Și ieșind din comună, în majoritatea comunilor și a localităților noastre, cimitirul este undeva la margine. Și când a cules, Flora a trecut și prin acel cimitir. Și a văzut acolo un mormânt micuț. Și Duhul lui Dumnezeu i-a vorbit, tu trebuie să te întorci la Dumnezeu. Era o adolescentă. Tu trebuie să te întorci la Dumnezeu. A venit cel rău, spune fabula, în chip de babă și a spus, o, tu ești o adolescentă, tu ești frumoasă, tu trebuie să-ți faci o familie. Când și-a format familia, Duhul lui Dumnezeu i-a vorbit, trebuie să te întorci la Dumnezeu cu soțul tău, cu copiii tăi. Diavolul în chip de babă din noi a spus, nu acum. Acum ocupă-te de soțul tău, ocupă-te de familia ta. Ai tot timp de credință, de Biblie, de Dumnezeu. Și a ajuns la bătrânețe, când trebuia să umble cu două bețe. Și a spus acum, zice, ești prea bătrână.
Dragii mei, noi astăzi trebuie să ne întoarcem la Domnul. În seara aceasta, aici și acum, dacă nu L-ai primit pe Iisus Hristos, nu amâna. Primește-L în inima ta. S-ar putea că de seara aceasta să depindă veșnicia ta. Nu vreau să sperii pe nimeni. Mi-amintesc că eram la Baia Mare și pregăteam un botez cu biserica. Și era un cetățean care ieșise la pensie, avea o funcție de partid, cât timp a fost activ în fabrică, și el a primit pe Domnul Iisus și urma să fie botezat. Numai că sâmbătă seara, fiica lui a ținut nunta. Și a transmis prin cineva că va face tot posibilul să fie la botez. N-a ajuns la botez, eram în curtea casei de rugăciune, făceam poze și a venit soția lui care a fost împotrivă, ca el să-L primească pe Domnul. Dar Biblia ne spune că noi trebuie să iubim pe Dumnezeu mai mult decât pe cei din jurul nostru. Și a venit doamna aceasta plângând și a spus: soțul meu a decedat azi noapte. Spărea cu inima, uscrii, familia, prietenii, un pahar, mai un pahar, l-a luat salvarea și la spital a decedat. Mi-a rămas exemplul acesta, relatarea aceasta, faptul acesta care l-am cunoscut. Nu vreau să sperii pe nimeni. Nu știm care vom pleca. Dar vreau să vă spun în seara aceasta ce ne învață Scriptura. Astăzi, aici și acum, pentru noi care suntem aici, este clipa, momentul hotărător. Astăzi trebuie să-L primim pe Domnul Iisus în inima noastră. Biblia spune din partea lui Dumnezeu: Fiule, dă-mi inima ta și ochii tăi să găsească plăcere în căile mele. Multe căi se par bune omului în viață, dar la urmă constată că duc la moarte. În noi este ceva prioric după Dumnezeu. El ne-a creat cu setea după Dumnezeu. Dar vine cel rău și spune: nu acum, mâine, poimâine, la pensie. Și vine sorul morții și plecăm din lumea aceasta. Noi trebuie să-L primim pe Domnul Iisus pentru că El stă la ușa inimii noastre. Iată, stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu, dacă deschide, voi intra la El, voi cina cu El și El cu mine. Noi trebuie să-L primim pe Domnul Iisus în casa noastră. Mi-aduc aminte de o experiență când am fost tânăr, mergeam la multe evangelizări, undeva în județul Cluj. Noi am trecut pe acolo, prin zona aceea, și cum am spus frate Neluțu, zona Luduș. A venit un cetățean la evangelizare și el se purta foarte rău cu familia. Familia nu știa că el a mers la o seară de evangelizare. Stăteau cu frică că vine tata, vine soțul, îmbrăcați seara, târziu, 8:30, 9, după 9 seara, și când s-a deschis poarta, soția cu copilașii erau gata, îmbrăcați să fugă, pentru că le era frică că omul acesta vine din nou turmentat și nu mai au loc din cauza lui și alcoolului. Numai că omul acesta, când a văzut că copiii se țin de mămica lor și căutau să iasă pe altă parte, nu pe poartă, el a strigat: în seara aceasta intra Iisus în inima mea, l-am adus în casă, nu mai fugiți! Stați în casă, vreau să vă îmbrățișez și să-mi cer iertare pentru anii în care v-am torturat. E necesar să primim pe Domnul Iisus în inima noastră. Avem nevoie de Iisus în casa noastră. Avem nevoie de Domnul Iisus în societatea noastră, pentru că El este Prințul Păcii. Cu Gigi și cu Neluțu am văzut răniții de la Cernuț care sunt în recuperare.
Și am zis, Doamne, nu ne lăsa să ne plângem nici de facturi, nici de taxe, dă-ne pace și liniște în țara în care trăim. Când am văzut atâția tineri distruși pe viață și ei și familiile lor, e nevoie de Iisus Hristos în națiunea noastră, între popoare să fie cunoscut Prințul Păcii. Îl primim în inima noastră pe Domnul Iisus, îl primim în casele noastre, în națiunea noastră. Noi trebuie să strigăm, așa cum spunea Duculescu, fratele Duculescu în poezia, Hristos din nou în România. Nu-L avem pe Iisus Hristos. De aceea atâta ură, atâta răzbunare, atâta nemulțumiri. Doamne, vină în inima noastră, vină în casele noastre, vină în națiunea noastră. Timpul în care noi trebuie să primim pe Domnul Iisus este aici și acum, pentru că ușa Harului, a grațierii divine, este deschisă. Har înseamnă grațiere, eliberare. Iisus Hristos a venit să ne elibereze. Astăzi trebuie să-L primim pe Domnul Iisus, pentru că astăzi și în seara aceasta răsună chemarea Lui, veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și vă voi da o dignă pentru sufletele voastre. Avem nevoie de o dignă. Domnul să ne dea o dignă noaptea care am intrat, când ne vom așeza să ne odihnim. Dar avem nevoie de o dignă pentru sufletele noastre. Din cauza păcatului, sufletele noastre sunt împovărate. De aceea e așa de frumos să spunem împreună cu poetul credincios, așa cum sunt la tine vin, putere n-am tu-mi fii sprijin, mă spală în sângele divin. O, mielule, eu vin. Noi trebuie să primim pe Domnul Iisus astăzi câte vreme se poate găsi. Profetul Isaia, numit Evanghelistul Vechiului Testament în vechime, în capitolul 55, striga să se lase ce rău de calea lui și să se întoarcă la Dumnezeu care nu obosește iertând. Căutați pe Domnul câte vreme se poate găsi, chemați-L câte vreme este aproape. Dragilor, s-ar putea să vină o zi în care vom dori să-L căutăm, dar va fi prea târziu, ca cei de la corabia lui Noe. Pentru că ceea ce Dumnezeu închide, omul nu poate să deschidă. Și ce deschide Dumnezeu, omul nu poate să închidă. Dragii mei, sunt minunate și glorioase binecuvântările în viața celor care îl primesc pe Domnul Iisus. Cei care îl primesc pe Domnul Iisus se bucură de cel mai mare drept. Aud oamenii discutând și bunicii când merge după nepoței la școală, băi, să ia și dreptul cu tare, să ia și să mai dă dreptul cu tare. Și în inima mea clopotește un strigăt. Cel mai mare drept pe care ființa umană îl are este ceea ce am citit. Dar tuturor celor ce l-au primit, în inima lor, în casa lor, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii ai Lui Dumnezeu. Cel mai glorios și mai binecuvântat viitor este a copiilor lui Dumnezeu. Doamne, îți mulțumim! Fă, Doamne, și în seara aceasta copii ai Tăi, cei care cred se născuți din nou și devin copiii lui Dumnezeu. Și dacă suntem copii ai lui Dumnezeu, ne bucurăm de o altă binecuvântare și suntem moștenitori împreună cu Domnul Iisus. Nu prea am auzit în părțile astea radului o cântare sau poate să știe prin alte adunări. O moștenire scumpă am eu, speranța cea dreaptă, că-și cerul mi-e deschis mie și în veci am viață. O binecuvântare este că toți cei care l-au primit pe Domnul Iisus s-au pocăit de păcatele lor, cred în jertfa Domnului Iisus, cred în puterea Harului și a iertării pe care o dă Domnul Iisus, ei devin copiii lui Dumnezeu și sunt fericiți pentru eternitate. Pentru că există viață după moarte. Și noi ne alegem locul unde ne vom petrece veșnicia.
Noi cei de aici și acum. Poetul credincios spunea întrebarea: unde vei fi în veșnicii? Răspunde azi, unde vei fi în veșnicii? Noi avem dreptul de moștenitor. Glumeam când eram și eu tânăr și mergeam prin multe state prin Ardeal și atunci parcă ne vizitam mai mult. N-aveam condițiile care le avem astăzi. Astăzi poate trecem printr-un oraș, cunoaștem, dar ne oprim la o pensiune, că să nu deranjăm. Dar atunci ne căutam. Era așa o bucurie. Și am vorbit cu un frate care era în vârstă atunci, a plecat la Domnul, avea casă frumoasă în Sibiu. Și când treceam pe acolo, zic: uite, frate, așa m-ar bucura să-mi dai dumneata mie casa asta. Da, îți place casa mea? Zic: da. Băi, frate, nu știu, mă, și-aș vrea că ești copil frumos și predice Evanghelia, de aceea nu te supăra. A dus un tablou cu copiii dânsului, sigur, care erau cu familii, plecați. Măi, uitam copiii ăștia și trebuie că ei sunt copiii mei. Zic: frate, mulțumesc, aici am vrut să ajungem. Mulțumesc Domnului că avem unde să locuim. Dar știu că dreptul de moștenire este a copiilor. Mă duc, spunea Domnul Iisus, să vă pregătesc un loc. Că acolo unde sunt eu, să fiți și voi. Și iată ce minunat este locul acela pe care Domnul Iisus l-a pregătit pentru noi și cu versetele acestea o să închei, poate vedeți să mai pregătiți cântări. În ultima carte a Bibliei, în capitolul 21, o mare binecuvântare pentru cei care l-au primit pe Domnul. Dacă l-ai primit pe Domnul în seara aceasta, te rog să ai legătură cu cei care te-au invitat. Cu fratele păstor Mireuță. Spune: în seara aceasta m-am hotărât să-L urmez pe Domnul. Amin. Nu vreau pentru mâine, pentru poimâine și altă zi, acum și aici. Și spune cuvântul Domnului: binecuvântare pentru cei care vor fi pentru totdeauna cu Domnul. El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici stimuire, nici țipă, nici durere, pentru că lucrurile dintâi au trecut. Cel ce ședea pe scaunul de domnie a zis: iată, eu fac toate lucrurile noi. Ce frumos va fi în cer! Unde vreau să ajung și el. Unde nu vor fi dureri, ci eterne mângâieri. Sufletul tău dorește după locul acesta, tânjește. Primește-l acum aici și acum pe Domnul Iisus. Rămâi sub călăuzirea binecuvântată a Duhului Sfânt. Lasă-te călăuzit de Cuvântul Dumnezeu în fiecare zi, până în ziua când Domnul ne va chema să fim pentru totdeauna cu El. Dumnezeu să vă binecuvinteze, vă salut cu 1 Corinteni 15 cu 58. De aceea, preoții mei frați, fiți stari, neclintiți, sporiți totdeauna în lucrul Domnului, pentru că știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. Amin. Amin.
ziua aceea glorioasă va fi pentru cei care au avut și încă o zi aici pe pământ glorioasă. Când l-am primit pe Domnul Iisus. Cei care l-au primit pe Domnul Iisus au parte de o astfel de zi glorioasă. Dacă ai ascultat cuvântul, dacă ai înțeles chemarea și ți-ai deschis inima, și aceasta poate fi o zi glorioasă. Și apoi așteptăm și ziua aceea să fie glorioasă. Numele Domnului să fie binecuvântat. Amin. Domnul Iisus Hristos este totul. Amin. Numai El, absolut doar El, este Mântuitorul. Vă invit să ne ridicăm și așa cum am procedat în seară, păstrăm câteva momente când fiecare ne rugăm în Duhul nostru, liniștiți, în sufletul nostru, îi spunem că îi mulțumim lui Dumnezeu pentru Domnul Iisus, că suntem bucuroși, că suntem mântuiți și că vrem ca El să domnească în inima noastră pentru cei care L-au primit, iar cei care acum vor să facă pasul acesta, de asemenea, spuneți în rugăciune că doriți ca Iisus Hristos să intre în inimă. Păstrăm câteva momente și fiecare ne rugăm în Duhul nostru. Tatăl nostru din ceruri, te binecuvântăm și îți mulțumim și pentru seara aceasta. Ești așa de bun și plin de har, pentru că încă lași posibilitatea ca oamenii să audă Evanghelia. Încă lași posibilitatea și ai de lungă răbdare ca oamenii să răspundă. Te binecuvântăm pentru aceasta. Mulțumim că ne-ai dat și nouă o zi, fiecare la vremea potrivită, când te-am primit, când am crezut, când ne-am întors la tine, când am mărturisit credința noastră. Și îți mulțumim că ne-ai ajutat să umblăm cu tine până aici și vrem și mai departe să umblăm cu tine, să trăim cu tine și pentru tine. Și vrem ca Tu să fii Domnul și Dumnezeul nostru. Doamne, te rugăm să binecuvântezi pe cei care au fost în locul acesta, au auzit, au ascultat, dar încă n-au făcut pasul acesta. Dacă l-au făcut acum, în seara aceasta, Doamne, ia-i de mână și ține și te rog, Doamne, să-i întărești și să-i ajuți să crească în harul Tău. Ajute să te mărturisească și să spună, fără nicio rușine, fără nicio rezervă, că sunt copiii Tăi. Dacă sunt care încă au amânat, Doamne, te rog, cercetează și nu-i lăsa până nu răspund. Ajută-i, Doamne, să răspundă. Și dorim lucrul acesta pentru că Tu dorești lucrul acesta. Vrem ca oamenii să se întoarcă la Tine pentru binele lor și pentru fericirea lor, pentru slava numelui Tău și a gloriei și a jertfei Domnului Iisus Hristos. Te rog, Doamne, ca Tu să ne asculți, să ne primești, să ne răspunzi rugăciunilor și să ai milă de noi. Mulțumim pentru cei care au slujit, au cântat, binecuvântează-i, dă-le sănătate, pace, bucurie, har în toată slujirea lor, protejează și folosește. Mulțumim pentru fratele Nelu Zaharia, că l-ai ținut ca de-a lungul vieții să predice cuvântul și încă o face cu putere. Te rog, Doamne, să-l ții și mai departe și să-l folosești, să-l ajuți să vestească cuvântul Tău. Doamne, ne rugăm și pentru fratele Cristi. Te rugăm, Doamne, să-l binecuvântezi cu sănătate, să-i dai har în tinerețea lui, binecuvântează în familie, copilașul lui, soția lui. Doamne, fii cu ei și îți mulțumim. Mulțumim că ne asculți, că ne primești pentru toate, binecuvântat și lăudat să fie numele Tău. În numele Domnului Iisus Hristos, prin Duhul Tău, ne-am rugat, Doamne, Tată. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Mulțumim lui Dumnezeu și pentru seara aceasta minunată. Mulțumim tuturor pentru prezență. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Mulțumim din toată inima dumneavoastră care ați slujit și ați cântat și ne-ați adus aproape de Dumnezeu, mai aproape de Dumnezeu.
Mulțumim, Doamne, să vă binecuvânteze, să vă răsplătească. Frate Nelu, vă mulțumim din toată inima pentru că ați fost, ați venit, ați slujit, ați vestit cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Salutul bisericii noastre este de Roman 8:32. El care n-a cruzat nici chiar pe Fiul Său, ci l-a dat pentru noi toți. Cum nu ne va da împreună cu El toate lucrurile? Domnul să fie slăvit pentru că El este totul pentru noi. Aș vrea să mai fac un anunț înainte de a pleca, și anume că pentru mâine seară și pentru duminică seară, serviciile acestea de evangelizare, care vor continua, vor începe la ora 6. Fiindcă e sâmbătă și după aceea duminică, dacă Dumnezeu ne ține cu viață și cu har și ne mai dă zile, deci sâmbătă și duminică, mâine și poi mâine, la ora 6 ne întâlnim în locul acesta. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți cu harul și pacea Lui. Amin. Amin.